Ok, deci, salutare toată lumea și bine ați venit la un info vlog, un info video, după în titlu, info video 3. Vreau să vă anunț, înainte să vă anunț, vreau să vă zic să dați un pumn la acel buton de like, să nu atingeți butonul de dislike. Vreau să vă anunț că voi face niște vloguri. Să nu vă supărați dacă nu pun gaming, voi mai pune rare ori gaming, că voi pleca la mare pentru 5 zile și voi face niște vloguri șmechere, voi pune niște vloguri, așa, filmat cu camera. Dacă nu pun gaming, înseamnă că nu cred că am timp, sau un pic așa, nu cred că am timp, deci nu am ce să vă mai zic, am vrut doar să vă zic că că vreau să fac niște vloguri, vreo 4, 5, 7, nu știu câte vloguri, dar vor apărea pe canalul meu de gaming, să vă uitați, că vor apărea, cred că la orele 5, 3 și 2. La orele 2 după amiaza, 3 după amiaza și 5 seara, 5 așa. Și na, asta vreau să vă zic, nu ne jucăm Minecraft, am vrut doar să pun pe fundal, ca Minecraft. Uite lacul acolo. Da, și să nu vă supărați dacă nu pun vloguri. Până data viitoare am fost Vlog Rules. Să ne revedem. Ba! Nu! Am zis Vlog Rules. Până data viitoare am fost Gaming Rules și noi ne revedem data viitoare. Pa!